Clădire din mijlocul orașului, Palatul Culturii. Este o după-amiază dedicată unui dans cu totul și cu totul special, tango. Avem alături de noi doi buni ieșeni care fac tot posibilul să promoveze orașul nostru deosebit pe toate meleagurile. Președintele Centrului Cultural Internațional din Iași, iar domnul Liviu Moron a făcut toate demersurile posibile și a înființat chiar la Paris o asociație creată cu scopul de a facilita cât mai multe schimburi culturale între România și celelalte țări europene și în special Franța. Agenția pe care dumnealui a creat-o este una de dezvoltare a schimburilor europene. Astăzi aici, alături de Irina și de Liviu, avem câteva școli de tango care vor dansa atât pentru dumneavoastră, cât și pentru Palatul Culturii din Iași. Să dăm cuvântul organizatorilor, adică lui Irina și lui Liviu. Irina, Liviu, vă rog, urcați pe scenă. Aici, în centrul Palasului. Bună seara, dragi ieșeni! Noi în seara asta vrem să vă întrebăm dacă sunteți gata de dans. Câți dintre dumneavoastră iubiți tangoul? Mulțumesc! Câți dintre dumneavoastră doriți să învățați să dansați tango? Mulțumesc foarte mult! Vreau să vă aplaud că sunteți astăzi aici, deci vă invit la un generos rând de aplauze și vă invit la încă un rând de aplauze și mai furtunos, pentru că avem alături de noi astăzi onoarea să ne susțină în această inițiativă pe altețele lor regale, Prințul Paul de România și Prințesa Lia de România, cărora le mulțumim foarte mult pentru implicare și pentru extraordinarea susținere a acestui proiect comun al nostru, de atragerea atenției asupra faptului că Palatul Culturii, care este emblema orașului nostru și unul dintre cele mai importante clădiri și simboluri, nu doar ale Iașului, ci și ale României, are nevoie de sprijin, are nevoie de implicare și ne dorim foarte mult să fie redat comunității cât mai curând. De aceea, în seara aceasta, avem două premiere absolute despre care vă voi vorbi imediat, nu înainte însă de a mulțumi foarte mult partenerilor noștri care ne-au ajutat în acest proiect și pe care, cu permisiunea dumneavoastră, îi voi citi, pentru că vântul nu ne-a permis să prezentăm toate bannerele aici pe scenă. Este vorba de Eurolenguas, Centru de Limbi Străine, compania Actadoc, experți în traduceri, Complexul Palace Iași, Hotel Internațional, Aeroportul Iași, Palatul Culturii, Hotel Eden, Șef Galerii, Restaurant Ralet, Restaurant La Conac Tradiție, Z Studio, studio profesionist de fotografii, domnișoara Andreea Huțupașu, make-up artist, Galeriile Anticariat, Dumitru Igru Măzescu și Just Smile Studio. Școlile de tango care ne vor încânta astăzi cu prezența lor și cu demonstrațiile de tango argentinian sunt Atelierul de Tango, Tango Feliz și Tango Desde Pasión. Mulțumesc! Și avem un invitat cu totul și cu totul special, venit din București și care iubește foarte, foarte mult Iașul. Este vorba de Lucian Stan. Mulțumim, Lucian, pentru prezență. Parte pentru implicare, ziarul Evenimentul, Radio Hit, Telemoldova, Prima TV, IBS TV, Radio România, Digi24 și TVR Iași. Mulțumim tuturor!
să-l ascultăm și pe domnul Moron. Invit să urmăriți demonstrațiile de tango, să fiți alături de noi și mâine de la ora 17 în incinta Palatului Culturii, unde avem un eveniment de tango. Deci vă rog să aplaudăm pentru și să înceapă spectacolul. Și vă spuneam că avem două surprize deosebite. În primul rând, faptul că în premieră absolută Centrul Cultural Internațional din Iași și Agenția de Dezvoltare a Schimburilor Europene reunește pentru prima dată la un eveniment public cele 3 școli de tango ale Iașului. Ne mândrim că avem 3 școli de tango și de aceea vă invit călduros să începeți să luați lecții de tango. Cu siguranță, după demonstrațiile din seara aceasta, veți lua această decizie. Și, în al doilea rând, o mare, mare surpriză, o mare onoare și o mare favoare pe care Alteța sa Regală Prințesa Lia ne va face în această seară, în premieră absolută și pentru Alteța sa, va face pentru ieșeni, pentru Palatul Culturii, pentru comunitatea din Iași, primii pași de tango, ajutată și de colegul meu Liviu. Vă rog să o aplaudați cu căldură și să ne bucurăm de momente unice. Mulțumim, Alteța! În această seară, emoția mea este amplificat de premia pe care o vom realiza alături de organizatorii acestor de excepție. E prima oară când accept să dansez un tango și dacă îmi voi învinge să invit și pe dumneavoastră alături de mine. Mulțumesc! Este prima oră și ultimul oră. Absolut! Absolut! Mulțumim și noi foarte mult! Noi am venit aici din casa Irina și Adina, care a organizat pentru noi o superbă lansare de cărți despre casare, despre familia Regale și noi am fost de 4 ani în Iași. Pentru noi am fost o mare surpriză să vedem ce schimbare pozitiv în această zonă. Suntem foarte mândruși și vom reveni foarte scurt timp să fie în câteva universitate să discuta despre cartea mea care explică adevărat istoria familiei Regale, o carte care am lansat acum câteva luni în Bucarest. Dar eu sunt fan nu știu să dansez tango, dar acum 30 de ani am fost în Montevideo, în Uruguay și am vizitat foarte mult școala de tango acolo și este ceva, când am fost tineri, tata mea, prințul Carol Mircea, a avut muzica de Carlos Gardel, care am amintit, este un cantar extraordinar, foarte cunoscut în Argentina și în Uruguay și felicitare pentru acest centru, pentru efort ce faceți aici cu centru cultural și cu tango și cu tot și revenim în scurt timp în Iași. Mulțumesc frumos! Vă așteptăm cu drag! Doamnelor și domnilor, ne bucurăm că sunteți în număr din ce în ce mai mare în seara aceasta pentru Palat. Să urmărim! Señorita în parc pe înserat, cu în jurul petale de crin. Ai în ochi patini dulci și luciri de păcat și ai trupul de șarpe felin. Gura ta e un poem de nebune dorinți, sânii tăi un tezaur sublim. Ești un demon din vis care turburi și minți, dar ai zâmbetul de rubin. Vreau să-mi spui, frumoasă Zarada, cine te-a iubit? Cât au plâns nebune pentru tine și cât au murit. Vreau să-mi dai gura dulce, Zarada, să mă învețezi mereu de asta.
Mulțumim, Alteță! Cu drag să ne apropiem acum și de profesioniști. Știm cu toții că tangoul înseamnă pasiune. Tangoul apropie oamenii. Tangoul probabil este Misteriosa Margarita,